ați venit la o nouă emisiune Ligia's Kitchen. Astăzi avem un invitat special pe Izabela Pănescu. Bine te-am găsit! Care este, completează tu, realizatorul emisiunii Tinerețe fără bătrânețe de la Digi24. Bine ai venit, Izabela! Astăzi o să facem murături. Sper să ne iasă bune, că tot a venit toamna, nu? Și eu de-abia aștept să aflu rețeta, pentru că sunt mai multe rețete și nu toate sunt sănătoase, nu? Da, cam așa ceva. Noi o să folosim o rețetă doar cu apă și sare, fără oțet. Deci nu avem nevoie de oțet în aceste rețete. Tu o să faci gogonele, iar eu o să fac castraveți murați. Minunat! Îmi plac gogonelele. Ce cuminte e sub și face de lucru. Conopida o punem doar la gogonele? Doar la gogonele. E vreo regulă la condimente? Condimentele, la condimente mărar întotdeauna trebuie pus la gogonele și cimbru mai adaugă unii oameni, dar mărarul e sfânt, trebuie să fie acolo. Și putem adăuga boabe de coriandru, boabe de, știu eu, diverse de muștardă, orice avem la usturoi, da? Deci nu e o regulă. Nu, în funcție de gust. Deci, Izabela, primul pas ar fi să adăugăm sarea în apă, ca să aibă timp să se dizolve. O lingură la 1 litru de apă. Aici avem 1 litru jumate și așa că o să punem o lingură jumate. E sare neiodată, sare marină. Și dar am un capac acolo, dacă mă ajuți, ca să o ajutăm să se dizolve. Putem face asta. Și practic ne apucăm de treabă, punem legumele, dar numai când avem sarea este dizolvată. O punem pe spui. Haideți să vedem, Izabela, ce facem acum. Tu ai gogonele, eu am castraveții. Vom adăuga, doar așa, asta e principiul simplu, un strat de castraveți, un strat de gogonele și după aceea celelalte. Unele persoane le pun în picioare, dar eu prefer să le las așa, mi se pare mai arătași. Sau pot să pun mai multe? Orice vrei. Așa. Ardei, morcovi. Intră? Bun. Ar trebui să umplem orice spațiu, să nu rămână ceva... În principiu, da. În principiu, da. Așa am uitat să precizez că folosim apă rece, deci nu apă fiartă, nu apă... Bineînțeles, dacă am pune apă fiartă, am pierde proprietățile legumelor. Da. Și am murit enzimele. Bun, hai să vă cum arată alta. E super. Și câțiva căței de usturoi. Tu ești mult mai rapidă. Eu sunt începătoare. Și țelină. Și un ardei iute. E potrivit și la gogonele? Da. Unul singur, dar nu foarte mulți. Mie nu-mi place să fie iute. O să pun unul roșu. Pun și unul roșu și unul verde. Așa. Și tot așa, stratul până unde morcanul. Și să nu uităm și de hrean. Nu foarte mult hrean, fiindcă altfel se moaie murăturile. Se moaie de la prea mult hrean. Și hrean. ce înseamnă prea mult? Prea mult înseamnă 3-4 rădăcini. Eu am pus cam o rădăcină de mărimea unui deget la un borcan de 3 litri. Ceea ce și folosim borcan de 3 litri. Puteți folosi și borcan de 5 litri dacă aveți. Este ok. Bun. Și să punem și ceva
mărar. La și ține. Ups. Așa. Există o limită? Așa, cu măsura. Să nu fie nici foarte mult. Mărarul în general de unde spun. Așa. Perfect. Și continuăm până umplem borcanele. La mine mai merge din copii. Așa. Cum merge? Mai greu. Mi-au rămas ceva spații Nu goale. e nicio problemă. Bun. Unele persoane sunt foarte atente la aspect și le așează ordonat, frumos, cum Dar am nu făcut pot și și eu, eu dar să iasă din prima. Data viitoare sigur o să-mi iasă și mie. poate mai am un pic să mine. O să vezi că produsul final arată mult mai bine. Așa. Ups. Spune-mi cât rezistă murăturile Murăturile, acestea. în general, rezistă 2-3 ani dacă sunt puse foarte bine și cantitatea de sare este suficientă și dacă sarea este bună. De cele mai multe ori, sarea chiar și de mare, nu știu, nu prea... Trebuie să fie de calitate bună, că altfel nu se murează perfect. Așa, Deci nu trebuie să... Nu-l umplu? Nu-l umplem complet. Poți să mai Ah. pui aici una, două sau uite, aici am și roșioare mai micuțe pentru tine. Așa de aspect. Deci nu trebuie să facem murături cu apă fiartă sau cu oțet ca să reziste mult. Și acelea rezistă, dar acestea rezistă foarte bine. Deci fără probleme, să nu ne facem griji să spunem că fiindcă sunt făcute la rece, nu o să reziste. Rezistă bine în timp. Au ținut și 3 ani la noi. Așa. Hai, că arată super. Să nu uităm și de mărar. Ți s-a întâmplat să nu reziste? Într-un an, un singur borcan din 4 n-a rezistat. Eu pun așa și varza tot la... De fapt, așa se și pune la rece, fără apă fiartă. Unii opăresc varza, dar nu e necesar. Bun. Ai mai pus și hrean, nu? Nu, o să pun acum. Nu mai avem prea mult. Oricum mai sunt decât 2 ore, deci nu sunt foarte mult, așa că e ok. Mai scăpăm și pe jos. Hrean. Bun. Bun. Arată super altă. Bun. Și niște rădăcină de țelină. Usturoi să pui. Dar n-am pus deloc. Trebuie. Și în afară de mărar uscat, celelalte condimente le putem pune deasupra? Le Sau... putem pune deasupra sau oricum ele se duc în momentul în care turnăm apa, se tot duc la fund, deci nu e nicio problemă. Așa. Cât se iau? Așa cât eu un... O să luăm cu tot. Unul pentru tine, unul pentru mine. Da? Pur și simplu. Pe tot? Pe tot. Uite așa. Așa. Și mai piper puțin. nu foarte mult. Bun. Și acum turnăm apa. S-a dizolvat foarte aproape complet. Să mai rămână poate pe fund. Sofie se aude, așa că nu vă speriați. Bun. Așa. Completăm? Tu mai ai și pe cealaltă. Bun. Atât. Nu umplem complet și de ce? Pentru că se va începe fermentația, procesul de fermentație după o zi, dată ținem la temperatura camerei și atunci se ridică. Ideea este să acoperim absolut toate ingredientele cu această saramură, să-i punem ori un tifon, ori o sită deasupra, să-i lăsăm aerul să pătrundă în interior. Eu ceea ce fac este că îi pun capacul și îl mai răstorn după o zi sau alta, în așa fel încât sarea de la fund care s-a mai adunat să se ducă deasupra.
și mai punem poate niște mărari deasupra și la celelalte murături, ceea ce am pus și aici am uitat să aduc, este o crembuță de vișin. O crembuță mică, cu 2-3 frunze, fiindcă menține... Deasupra? Deasupra, da. Deasupra sau undeva la mijloc. Va ajuta să se păstreze mult mai bine în timp. Așa. Deci nu trebuie ținute la întuneric sau... La rece, da. Da. Pentru că dacă sunt ținute la cald, îți dai seama că vor fermenta foarte mult și... Așa. Cam asta este. Arată foarte frumos ale tale. Și de obicei, pentru culoare putem adăuga și speclă roșie. Da, și o să devină Speclă roșie și o să ia toate culorile din culoare. saramura va deveni roșie și în cazul tău conopida va deveni roșie sau roză. Nu e greu deloc. Absolut, nu, chiar deloc. Și este o rețetă simplă pe care o putem folosi chiar dacă nu avem prea multe cunoștințe în alta bucătăriei. Chiar dacă nu stăm la casă și la... Da, se pot păstra și în pivniță, în cămară, undeva la rece, nu trebuie să anumite... Am rămas doar eu și borcanele. Ligia a trebuit să hrănească pe Sofie în spatele camerelor. Am văzut cât e de greu să facă un astfel de video, am văzut cât e de greu să ai un copil și puteți să vedeți și voi un making-of al acestui video la emisiunea pe care eu o realizez, Tinerețe fără bătrânețe la Digi24, pe 22 septembrie, într-o duminică la 1:30. Și sper să faceți murături sănătoase, așa cum Ligia, împreună cu mine, v-am arătat.